Bună dimineața la primul meu daily, azi e sâmbătă 7 februarie și vă iau cu mine să vedem ce o să facem într-o zi liberă când nu avem nimic în program. Am pregătit pungile și primul lucru pe care o să-l facem pe ziua de astăzi, o să mergem la cumpărături pentru că frigiderul nostru e aproape gol. În februarie vreau să o depășim. Suntem în stare sau nu suntem în stare? Pentru că iubitul meu are ochelari în service, eu sunt driverul astăzi, așa că să mergem. Astăzi am venit la Atac să vedem cum sunt și aici produsele. Nu am mai fost niciodată și să mergem. Să mergem. Hai! Am terminat cumpărăturile, 368 de lei mai târziu. Dar măcar de data asta e coșul plin. Da, în sfârșit. Ovi pare foarte mulțumit de cumpărăturile de azi. Chiar sunt. Am ajuns și la mașină, am ajuns acasă și am pus toate lucrurile la loc. Sincer, asta e partea mea preferată după ce mergem la cumpărători. Ovi face challenge pe canalul lui cu cine se îngrașă mai mult în 12 ore, așa că prima noastră masă e o pizza congelată. Am terminat de mâncat, m-am pus să mai rântăi niște pufuleți. M-am pus să mă uit puțin la serialul meu preferat în timp ce Ovi spune să se joace. Am dormit puțin și am venit până la JIS ca să încercăm niște saltele, pentru că urmează o nouă etapă din viața noastră. Ceva special. Și secret. Să vedem care rămâne. Am ajuns acasă. Am găsit. O să cumpărăm. De pe internet. Aia, da. Am ajuns acasă și Ovi s-a apucat să facă o tocăniță de inimioare cu piure și în seara asta eu mă ocup de desert, adică o să facem niște clătite. V-am zis astăzi e challenge-ul de cine se îngrașă mai tare. Am zis că sparg, miza e 1000 de lei, așa că urați-mi succes. Avem aici și cina și desertul. Ce părere ai, Ovi, despre asta? Zic să avem poftă. Mai avem și 30 de minute până aflăm câștigătorul de la challenge-ul meu. Deci puteți veni și la mine pe canal dacă vreți să aflați cine a câștigat 1000 de lei între mine și Diana și cine s-a îngrășat mai mult în 12 ore. Ce să zic, poftă bună, noi v-am pupat. Pa! Bun, dragilor, sper că ați urmărit cu drag videoul meu. Acum e seară, ne demachem și ne punem în pat. A fost o zi de sâmbătă reușită, aș putea spune, nu foarte multe lucruri pentru că de obicei sâmbăta e de încărcat bateriile și duminica se întâmplă mai multe peripeții. Sincer, am avut în gând să mă duc și la sala astăzi, dar efectiv nu m-am simțit în stare și mă bucur că am făcut decizia asta. Sper să ajung mâine. Dacă v-a plăcut videoul meu, vă rog să dați un like, subscribe și un share, să ajungem la cât mai multă lume și să creștem contul ăsta. Aveți grijă de voi până data viitoare. Vă pup!